Zorii unei zile de vară la mezil. Pe uliță două case, a lui Conunaie și a lui Don Ghiță, despărțite numai prin uluci și câte o laviță la poarta fiecăreia. Câte un felinar pe trotuar, dar este aprins doar acela din dreptul caselor lui Don Ghiță, primarul urbei. Ioniță, gardistul, doarme pe banca de la portița lui Don Ghiță. Mișu, fiul lui Conunaie, iese tiptil din casă și sare gardul în curtea vecină. Ce dracu face acolo? Cu sticla lângă felinar, chirle unido! Ducniți-l gaz acasă. A, așa? Credeam că-l bei. Ce vrei să fac, Ioniță? Acu sunt la putere. Ciupesc eu acolo un ban pe zi. Mă vere să nu s-auză o vorbă. Că tu mă știi cum lupt. E. Am 7 guri acasă. M-au subt. Mă rog, m-au subt. Hăinuța asta întoarsă pe dos a doua oară. Pază și papă, lună. Ce faci cu așa lefșoară? Pază-și pa, Ioniță, și știi că fac servici nu într-un loc, nu în două, ci în trei, întâi aici. E, asta nu e o slujbă tocmai așa de grea. E. Sunt 4 felinare în tot mizilul. E, da, da, aprins și stâng doar palea dacii de la primarul, de la Zapciu și doftor. Și am orden felinarul de alături unde șade... La Conunaie, ai? Să nu-l aprinzi, Ioniță, nici chiar la 10 mai. Al naibil combate, domn Ghiță, pe Ciocoiu. Și mai ai ales acum când sunt rântoiul alegerilor. Of, Doamne, tot păștea să-i alegi. Mie puțin îmi pasă, fiindcă mă înțelegi. Oricine o fi guvernul care a venit în țară, pe mine niciodată nu o să mă dea afară. Ești tare, mă, Ioniță, nu știu ce dregi, ce faci, dar și cu ei albi și ei roșii eu văd că tu te împaci. N-ai fi, măi, verișcane, vreo rudă de ministru. Nu-s Leonido, îs ius dăia, juni-mistru. Le învârtesc eu bine ce-i drept, dar să nu crezi că-i mare procopseală. Nu? Nu-i tocmai mof să șeze nopțele de iarna ci de caraulă drepat lavița asta, drept pernă o căciulă. Lasă că mai stai tu și pe saltea de puf. Iluzie la frusă, adică de la... Uh-huh. Dar bine, mă, cum e trei. Viață este asta să ai 3 pe cap. 3 vere? Păi 3. Întâi, nevasta. Uh-huh. Pe urmă, când Don Ghiță este primar ca azi. Da. Cu slujnica lui trebuie la dragoste să cazi. Cu frosa? Da, pe urmă când vine Conunaie, conservatori, adică. Nu mi-aș aprinde paie pe cap de nu m-aș ține de slujnica mea lui? Devine greu, Ioniță. Greu, nene, cui o spui? Noroc că sunt frumoase ca 2 dude coapte. Vezi, de-aia sunt eu, deci că mereu sergent de noapte. Sub orice guvernuri, pentru că la așa ceva nu poate să slujească oricare mangafa. Vezi, Doamne, faci serviciu ca pașa din Rusciuc. Ei, da, să auzim de bine, Ioniță, că mă duc. Noroc, noroc. Dar cât să fie acușa ceasul, frate, de stinse șlampa? Păi, 6 ori, 6:30. Atunci până la 7 mai trag un puișor de somn. Vezi de frusina. Nu mai vorbi că mor. Să te ferească sfântul să dai peste o muiere cu ambâțuri, fiindcă cică acușa-i la putere. Or să mai stea, Ioniță, că ăilalți de vin... Mă mătură tâlharii. Păi da, da, ești creștin cinstit, conservator în slujbă să te ție. Ce-i cinstea azi, Ioniță? Să ieși din pușcărie și așa din cer să-ți pice 5.000 de pol venit, chiar pricuror ar zice,
Ce negustor cinstit! Așa, că liberalii tot ori s-a apucea anul. Un an și bulevardul lui domn Brăteanu, când oficonul n-aie premar, atunci Anchiu îi schimbă sicritatea în lascăr catargiu. Și eu, care orice ai zice-s cevașile în mizil, iar o să umblu iarna cu pantalon de drill. A dormit. Atunci, de ce n-aș lua și o lambă? Și dacă domnul Ghițe o să mă dea în stambă, eu îi spune că a furat-o. O știu eu cum s-o dreg. Of, of. De la putere, cu atâta doar mă aleg. E ora când surâde rozalba dimineață. Oh, Iezus, Morgan, uite, ridic o ploane în piață. Cad lacrimi de adio din stele ce se sting și în picături de rouă pe ierburi se preling. Vorbește așa de dulce. Babați vasări în piuă. Aș vrea ca niciodată să nu mai fie ziua. O noapte de deliciu de apururi să trăim. O noapte lungă, lungă, lungă. Oh, sublim! La polul nord o noapte întreagă semestrul ține. Hai să fugim acolo. Săraca nu e bine. Abăr, dar ține o noapte atâta ar fi trist pentru mata Tomișu, că ești telegrafist. Nu te plingeai adesea când noaptea e greu serviciul? Dar care-i madame Schnitzel? O care-i sacrificiul de care nu-s capabil pentru al meu amor? Oficiant sunt astăzi. Ei bine, chiar factor rural m-aș face dacă ar cere Julieta. O, cer eu Julieta? Uitaș că-mi zice Veta. Da, Julieta. Julieta, scumpo. Iar tu, Romeo, zi-mi, cu glasul tău ce întrece un cor de heruvimi, Romeo, zi-mi, nu Mișu. Vai, soarta noastră oare nu-i tot atât de neagră și neîndurătoare ca tragica ursită a celor doi eroi? Așa e, nu se îndură părinții nici de noi. De 10 ani își poartă o ură seculară, bliscasele vecine, un gard doar îi separă, dar între a lor inim durat au zid înalt. Papa, e Capoleto? Montechi celălalt. Politica, infama-i politică-i dezvină. Din zori când beau cafeaua cu lapte în grădină și până când îi înhață în brațele Morfeu, o duc doar într-o ceartă haină. Tu și eu, vai, ne iubim în taină. Îngrozitor martir. Amor fără nădejde. Ceva la Shakespeare. Când sunt la slujbă, Beto, și bat vreo depeșă, adesea mi se întâmplă să bat în loc de adresă al tău pronume dulce și nume drăgăstos. Ascultă, ascultă cât sună de frumos. Ce ai zis acum? Ei, Veta, 3 puncte, liniuță, un punct, o liniuță. Îți fac o rugăciune, Fefe, urgent, drăguță. Nu înveți și tu ca mine așa să ciocănești? Să învăț telegrafia. Nu, dacă mă iubești, nu? Se pot să-ți spun amorul doar prin telegrafie. Poema fără vorbe. Să-ți fac hatârul? Fie? N-am aparatul aici și dacă bat în masă, mă doare a naibii mâna. Aha, așa? Atunci lasă, lasă, le voi citi în ochiți. Citește, citește, te conjur. Iar eu citesc în ochiți albaștri de azvur. Tomișu? Tomișoară, ești Morgan, ziua mare, iubite, este timpul să mergem la culcare. O clipă, madame Schnitzel, mai lasă-ne împreună. Oh, de știi, burgmeister asta, îmi tai leafa pe lună. Are dreptate, haidem, de n-ar vedea aici la ora asta. O, Iezus, așa nici glum se zici. Să viu și mâine noapte? Să vii, iubite. Dar, abăr,
Madame Schnitzel, zi da! Aber ich bitten! Zi da, o guvernantă fidelă! Uf, marcea! Tu ce-mi ții loc de mamă? Oh, ich, Mutter! Bine, ia! Ich danke, Madame Schnitzel, amabilă amică! Și încă ceva! Ich bitte! O sărutare mică! Zida! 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 Iisus! Ei bine, kissen-mi zi! La mine astup ochii spre a nu auzi! Genunchi! Genunchi! Ce mai genunchiuri ți-aș da eu ție, unde știu? Adio, Julieta. Să vii, Romeo. Viu. E bună, lișverișul de dimineață, însă, pardon să mă iertați, domnișule. Știți? Cere serviciu. Ce căutați peste un luci la domn primar? Și Ioniță, văzut-o mai pe mine? Visez sau ești cam criță? De, mișulică, văz leul, nu zic, ba... Dar te văzui eu, parcă, pardon, și pe mine ta. E, zic că am rupt o floare, n-are nimic, n-ai teamă, las. Zici ce-i pofti. Dar fă-te că n-ai băgat de seama. Străiță. Să-mi dea pentru o floare un leu bacșiș? Aiaș. Sunt descă veche, însă mai rar așa cevaș. Pe-n ce să-mi fac, adică, cu un leu tratație? Alo, nu fi la mijloc vreo conspirație. Domnai opozantul e tatălui domnișu și pe primar combate. Nu fi făcut mișmișu s-o puie în grădină o ghiula să explozioneze mizilul întreg cu ea. Da, pe câte știu, domnișu politică nu face. Atunci, două băncuțe pe-ncem de te, drace! Dar dacă fleșcăneața o fi sărit pârleazul pentru frusina, dacă devine, mă rog, cazul de mă traduce, pentru că am mai văzut de-aia ce sunt trăioși foc ziua, iar noaptea prin odăi de slujnice își fac beacul. Olo, olo, frusino, dacă te-a împins păcatul, atâta ți-o-i zice. Vin la nento și chiar dacă în criminal mă duc, de coc, de beregată cu mâna te apuc. Și atunci să știi, frusino, că ai văzut pe dracu. Îți stoc ca pe cheftele bojocii cu tesacul. Tot amani iese din casă, să mă țiu, să aflu întâi secretul. Mă duc la un rachiu, să prinzi curaj și în urmă îi spune lui domnaie, primarul Daravela, chiar de-aș mânca bătaie. Nene Ioniță, parcă știai aldată să sări peste portiță. Te-am așteptat cu lamba aprinsă, pe grătar ți-oprisem o fleicuță turbată. Alivor! Tace!
Te-a lovit strechea? Nu vrei să stai de vorbă când sângele îmi vine în fierbe ca o ciorbă, doar când în colțul străzii zăresc al tău chipiu și când ți-aud signalul? Ce te-a găsit, Musiu? Azi, madamă, ți-am pus cruce. Nu te fasoli în zadar, n-am habar dacă te duce. Aligoar, oh, o mustață să-mi radă de ce-i mai dai eu bonsoar când am întâlnit pe stradă. Aligoar! Ori ești nebun, Ioniță, ori vrei ca să mă încerci. La urma urmei, dragă, na, bagă-mă în ciuperci. La noi mereu, Ligianu, să vază conunaie. Ah, te ia cu toroipan. Pe mine să poftească de are gust să-i stric giubenul cu vătraiu, stăpântu-i un cal. Și-al tău ce poamă bună-i, care cai și droșcă, un mitocan ce face negoț de piei de cloșcă. Păi să nu mori, domnaiei boier de fefelei. Dumcote iese limba pentru a ciupi 2 lei la un proces. Ah, stăpântul caraier cu zimbilu și azi la primărie face de râs mizil. Al tău-i un coate rupe. Și-al tău ce e? E un bocciu. Clănțău fără parale. Mojic. Palavragiu. Nu să mai pupe tontul la anul primăria. Ah, i arată conunaie. Nu v-ați plătit chiria și tot răioși. Donaie, ciocoiu-i un pârlit. Stă în casa cu animoașii pe gratis, miluit. Da, e nobel, fă, e nobel. Și crapă negustorul. O să vă bată toba la poartă, pricicnor. Ah, să nu mă scoți din pepe. Să nu mai zici din pus că mor de gât cu tine. Cu mine, fă ce ai zis. Fă pațachinul, poate de mult n-ai făcut baie. Mă dracucă. Mă te-a raiuță la baie. Mă dracucă. Bata pațachinul. Ce-s că se sa? Marița. Frusina. Ce-i zarva asta, bre? Frusina. Tu. Ba tu. Flanca. Tel metru, tel valet. Să-ți arzi una cu metru, ce mai valeu ai zice, ciocoi mofluz. Marițo! Da? Să-mi aduci aici jurnalul, da, ciocolata, de peștoa privit. Sâc, sâc, îți zice vita. Ei, te-ai ciorovăi destul. Adu-mi cafeaua, mai cu caimac și groasă. Bine. Îți arăt eu, matracuco. Învăț-o, janghinoasă. Fă! Adă-mi și voința de azi. La rumanii. Pă cum vezi, domne, în casa asta eu nu mai pot trăi, fiindcă absolut vezi bine, marița dumitale face absolut tapajuri. Voi, mă, istericale să nu prea ai cu mine. Sunt ferm și rezolut să nu mai rabd. Vezi bine nici eu, dar absolut. Destul suport rușinea ca urbea mea natală să fie guvernată de șleachta liberală. Trigoi, reacțiune, vampir, ciocoi. Pletil? Zic, domne, că am luat oful reacției în mizil. Îți dau randevu mâine. Alegerea, poftească reacția. Pui pompa cu apă să o stropească. Dar absolut voi face ceva nemai văzut. Voion. Amenințare, a? Vezi bine, absolut. Sinceramente, în cazul când Constituția va fi iar violată. Vezi bine? Națiunea? Să nu vorbești de dânsa. Ciocoii nu au drept. De-abia-i trecut săraca nădufu de pe piept. Noi, absolut, ai noștri stimabile, vezi bine, i-am dat independența. Vrem, nu vie rușine. Atunci nu vreați războiul. Dar statul era copt pentru independență. Da, vezi bine, copt. Pașopt, Ivan Odhoc, plus Tudor, plus Cuzia. Ei sireaci au pusără la cale poporul. Vârcolacii, vampirii dumitale au subtără cu zor tot sângele din trânsul. Popor! Didon, popor, eh? Vrei poate să zici plebea la sal canai de uliți, le sans-culottes peut-être. Mojici! Se-i vâr în suliți, se sa poporul vostru stimabile. Rahat! Dar francamente, țara, poporul adevărat, a fost, va fi și este conservator. Căci popa și învățătorul lăsate la noi ca și în Europa, conservă... Ce conservă? Nix! Absolut! Nix, nix! Vezi bine că în Rusia reacția dă kicks.
Mizilul, domnule, este, zic, absolut cetatea în care, zic, se cade să fie libertatea mai absolut, vezi bine, ca în orice oraș. Alminte, ce ne facem? Mai e progres? Ei, aș. Progresul, dumitale, îți spun sinceramente că așa progres anarhic mai mult un faliment e. Aș vrea să-ți văd progresul și mă parol, mă închin. Ah, te încontrezi? Păi bine, expresul de Berlin, cine l-a oprit Năicuță și l-a misil în gară, dar stată cu gura căscată toți din țară. Noi absolut? Ei, mare spravă ați făcut. Un tren ce stă în gara Mizil doar un minut, încât și-a zvârli omul valiza pe fereastră. N-ai timp nici a descinde. Mă rog, dar dumneavoastră ce ați făcut, stimate, că ați fost răpremar? Dar cine e autorul acestui felinar pe care cârmuirea de azi l-abandonează și-l lasă în tenebre? Iar ea își eclerează giorno locuința. Cine l-a făcut, voignon? Vezi bine, dumneatale, însă să avem pardon. Cât o-i sta eu și ai noștri aici la primărie, n-o să-l aprind, stimate. Eu fac economie, nu luxuri ca ciocoi. În schimb, la dumneata, l-a prins cu grabă îndată ce începe a se însera. La bel afer. Vezi bine, eu sunt autoritate. Dau randevu la toamnă, moșer. Să-mi scrii, stimate! Marițo! Da? Să chem pe coconașul să vie până aici. Bine! Caz de flagrant, Donghiță, azi noapte. Cum? Ce zici? Pe ochii mei, Donghiță, îi știu și semnalmentul. Păi de când din urbea noastră mutară regimentul Brei, n-a mai fost flagranuri niciunul până Mizil. Nu-i militar, Donghiță. Dar? E de sex civil. Am prins pe domnișul în curtea dumitale. Nu, absolut. Ești sigur? Mi-a dat chiar și parale pe-n castac de gură. Dar nu pot, domn primar, nu pot. Că uite, mi-arde trupul de parcă ar fi plin de jar. Nu pot să tac. Ambițul la dumneata mă duce spre a spune că Frusina mă traduce. Frusina, măi? Frusina? Ești sigur ai văzut? Ai luat, zici, semnalamentul lui Mișu absolut? Da. Dacă e așa treaba, păi o să fie lată. Lată de tot, Ioniță. Reacție lucrată. Nu prea pricep, Donghiță. Frusina însă. Ei, o să-i zdrobesc, Ioniță. Învăț-o pe Mișei. Care va să zică băiatul lui Domnae, care îmi cobește într-una ca și o cucuvaie, tratează amor cu slujnici. E absolut scandal. Așa ceva și nu face Partidul Liberal. Am să lipesc pe uliți cât un cearșaf afișu să afle cetățenii afrontului Chirmișu și apoi să mai poftească reacția la urnă după ce am prins ciocoii cu o dandana nocturnă. Dar eu ce fac, Donghiță, pe cade așa amor? Vezi bine, hai să-i facem un interogator, proces verbal și în urmă să o punem pe Frusina să tragă jos cu deștul mărturisindu-și vina. N-am auzit o vorbă. Domaj, ce o fi spus? Desigur că primarul la cale iar a pus o nouă infamie cu zbirul în uniformă. Campania s-anunță par consecință enormă. Primarul cu gardistul conspiră în secret spre a face certamente cu fonduri din buget vreo bandă avinată ca să terorizeze pe opozanții noștri și să paralizeze o luptă ce începe sub excelent augur. Dar vom vega, Domghiță, te înfonsez. Bonjour.
Când m-a chemat Marița, tocmai eram pe cale să viu spre a-ți cere, tată... Mon cher, nu am parale. Nu-i vorba de parale. Un suflet de poet cum e acel pe care îl port eu sub jachet, ci cu aripi de vulturi spre ceruri se repede, disprețuiește banul. Meschinele monede de nichel sau de aramă, de aur sau de argint, de al căror drag atâția înșală, fură, mint și ajung cu nebunia ades chiar până la crimă, le-aș da papa pe toate pentru o sonoră rimă, pentru o stea, un flutur, o roză, pentru un vis, pentru un apus de soare, le-aș da, papa, am zis. Și ai zis cam prost, băiete. Voyons, francamente, cu ce trăiesc poeții, mon cher? Drept alimente mănâncă dânșii oare speranțe și iluzii? Mâncare-i bagatelă pentru copiii muzii. Se sa, doar băutura e lucru principal. Papa, te rog, nu-ți bate joc de băpaia sfântă, ci în inima mea arde când cânt... Săracu-i cântă. Când cânt cu păsărica din tainic luminiști de codru, cu izvorul șegal... Je m'en fiche. Când cânt în vraja serii luceafărul de foc, papa, mă contemplează zâmbind... Je m'en moque. Spuneai că vii am cere... Calmează, deci, avântul. Nu m-am beta cu mofturi. Vorbește, ai cuvântul. Papa, povestea e simplă. Mă adoră. O ador. Ne adorăm. Și gata. Dă-mi voie să mă însor. Aha. Și cine e partea adversă? Voyons. E Julieta. Nu o cunosc. De unde-i? Pardon, vreau să zic că... Veta. Fata lui Ghiță Pleașcă, primarul? Dânsa e. Rivalul meu politic? Jamais. Papa... Jamais! Colectivistul ăla, ia-ți ori și ce speranță că o să aprob vreodată așa mezalianță. Comment? Cum e posibil ca fiul meu unic să se scoboare până la o fată de mojic ce-mi prăvălie vinde Madipolon cu cotul? Didonc, uiți tu străbunii, mă uiți pe mine totul, uiți tu voion când timpul domnii lui Știrbei strămoșul meu Tănase avea la fefelei 5 robi țigani și 10 pogoane de moșie. Uiți tu că facem parte din aristocrație! Ah, fantoma lui Tănase zdrobită de durere, vrei tu să te blasfeme? Regret că n-am avere, fiu decăzut, cam dată să te dezmoștenesc. Ah! Oh! Ucide-mă, ucide-mă, dar dă-mi o papa, căci o iubesc. O da, să pei mai bine de propria mea mână. Îți spun sinceramente, decât ca să rămână o pată rușinoasă pe părul meu alb. Ichel, cum să-i pătez eu părul când n-ar înfiricel? De a ști peste cadavrul meu propriu că voi trece, voi ști să te împiedic. Voi fi ca piatra, rece, și voi uza de drept un de veto. Ah, papa, te rog să nu zici veto, că pierd pe veta mea. Din ambalarea țoare nu te-a trezit nimică? Nici ce o să zică șeful, partidul ce o să zică, aflând că descendantul unei familii vechi, conservatoare, toate din tel până în urechi, ia în mariaj o fată de liberal. Ce tristă-i rătăcirea țoarbă! Dar nu-i colectivistă, papa săraca Veta, e menajeră. Eu doar nu mă însor cu tațul. Previul Dumnezeu, căsătoria asta jamais nu se va face. Papa, te rog, ai milă! Vata, lasă-mă în pace. E ultima ta vorbă? Fără apel! Atunci, în ale morții brațe, tu singur mă arunci. De blagă, jeune om. Nu, nu-i blagă, papa, nu-i nicio blagă. Dacă nu iau pe Veta, o pui pe ea să-mi tragă un revolver în tâmplă și trag apoi și ei un glonț. Mormântul nostru, săpați-l sub un tei, cum zice Neminescu, ca vântul când adie să scuture flori triste pe groapa cea pustie.
le fuie capabil parol d'onor. Nebun? La trup ca și la minte, papa, îs sănătos tun, dar inima mea este ca pasărea rănită care ștrăște în țărnă o arip obosită, plângând azurul liber în care a plutit. Papa, papa, adio, cu mijul s-a sfârșit. Voyons, în fond principuri politice, noblețe, nu poți să etufezi paterna mea tandreții. Vraiment, vrei, mișulică, să te suicidezi? Colciugul va fi patul meu nupțial, nu crezi? Când voi fi mut și rece... Assez, voyons, ajunge! Langajul-ți al meu suflet ca fierul îl străpunge. J'approuv căsătoria! O, cerule, ce-a zis? Realitatea e oare sau e numai vis? Fii-a mea, Betuțo! Betico! Veticico! Consimt ca până la tine s-o ridici. Ridico la rangul de soția ta, vlăstar unic din vechea mea tulpină. O, da, o s-o ridic. O s-o ridic pe o culme de fericiri celeste de... Ame, voyons, ești sigur tu, mișule, că este destul să-ți dau acum al meu consimțământ ca nunta să se facă? Nu crezi că prea luași vânt? Să știi că Ghiță Pleașcă, colectivist la toartă, nu o s-o dea pe fisa, dar știi că o vede moarte după drasta unui conservator. Să-l tai! Ce crudă deșteptare! Așa e, vai, așa e! În clipa de beție a fericirii mele nu mă gândise... Drace! Presentimente rele îmi spun că a mea soarta târnă de un fir și o s-o pățesc cu veta ca în piesa lui Shakespeare. Permise ca un tată să fie crud cu fisul? Și nu-i încubă oare să facă sacrificiul chiar el? La urma urmei și cam ambetant pentru un boier ca mine rolul ăsta dopozant. Zău, francament, îmi vine să... Mișle, n-ai teamă! Voi face pentru tine o jertfă samparei și vei putea înfine pe veta s-o iei. Oh, ce bun ești! Pentru mine, papa, ai fost o mamă! Dar e posibil oare? Voi da o telegramă și vei vedea îndată că Ghiță, chiar și el, dintr-un feroce tigru, devine un mielușel. Marițo! Da! Dă-mi jobenul! Și acum la telegraf. Degeaba te faci praf. Auzi, auzi să-ți treacă prin cap așa drăcie că fac cu domnul Mișu hamur. Oh, o sărăcie, un zgârie hârtie, un ăla, un civil. Sireacă uniforma. Nu-i slujnică mizil să nu se izalteze când ispeteze o piața și când ca tirbușor nu-mi răsucesc mustața. Să avem pardon de scuze, Frusino, pe nedrept am bănuit. Dă lava aici și te aștept la noapte, preparată cu un clondiraș și o fleică. Ia de-n dacu. Ce nene! Arvuna, frosoneică! Da, apropo, fă, Frusino, tu văzi, nu mă traduci. Pe-n cine atunci domn Mișu sărea peste un luci? Că iute, vine domn Ghiță, șterge-o grabă! Domn Ghiță-și varsă focul acuș pe biata babă! Vezi bine, madame Freiland, da, absolut, da, da! O, Iezus, cum posibil să crezi așa ceva? Crezi absolut, vezi bine! La cine atunci să vie descreeratul ăla?
Rușine bre să-ți fie la vârsta dumitale. Oh, dar, domn primar, cum ești capabil ca la mine așa să închipuiești? Din cel mai bune case eu am certificate. Da, absolut, vezi bine. Un pol și jumătate eu-ți plătesc pe lună să înveți pe fata mea ceva și la mai fain și... Vas? Dumneata te apuci de aventururi. Puh, absolut rușine. Se spui... Vai, se spui pe domnișoară? Se taci? Ce faci la mine? Tăticule, rușina, dă-i vreo rușine aici. Ea mea. Ce? Ai în coață, ce zici? Ce aveam de zis? Ce zici? Că Mișu pentru mine să reapârlează în taină. Ună, unde-i briceagul, mă, tăienai la altă haină? Pentine să reaveto, pentine, magmazel. Iubesc pe Mișu, tată. Și dumnealui pe el. E dumneata, madamă, te rog să taci din gură. Oh. Păi de-aia mi-am pus veto eu carnea în saramură ca să înveți pianul 5 ani la pansion? Noroc că biata măta e moartă absolut. Că ar fi băut chibritor dacă te-ar fi văzut. Dar, tată, Mișoară o slujbă foarte bună, telegrafist. Ai hundăr d'un sfanțic franc pe lună. Ia! Vezi bine, o să-l trimeață guvernul la spațir, că astăzi telegraful devine fără fier de când cu macaroni. Marconi. Nu-i totuna, nu-i italian, madamo. Mi se împlinești tu luna. Se-mi dai salar, căci aber un grose macaron înghistu de la mine. O, oh, ghimaine person. Compune și acrostișuri? Ca să te bage în cofă. Este poet. Ca haine. Și are întrânsul stofă. Ce-mi tot cântați de haine de stofă? Filfizon. Din stofa lui n-aș face un crac de pantalon. De nu consimt, tătică. Oh, mein Herr. La mea iubire. Nu, absolut, vezi bine. Mă duc la mănăstire. Și eu cu domnișoara me fac gelugheriț. Nu plânge, Veto, Veto, îți trece un capriț. Dar se smihva, săraca, mein Herr. Se veștejește ca floare când la dânsa cu vasăr nu-l stropește. Acum să mă lași tu singur? Se crape de urât. Nu o să-ți mai legi o fundama tale de la gând. Nici eu nu faci cocoșe și strudele cu mere. Să-mi compromiți o grantul taman că-s la putere, nu absolut, vezi bine. Dar Veto, tată știe că în caz la o adică afară de copii mai sunt părinții? Oh, știu ce vrei să spui, că nu ești din partidul din care e tatăl lui. Să sufăr prin urmare și eu și Mișu. Pentru politica vatale! Nu, dacă aș trânti la centru o telegramă. Veto, nu plânge că am rupt ficații, dragă, Veto. Da, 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 să mă pupi. Că e cea din urmă oară când suntem împreună. Nu plânge, Veto. Tată, pardon, sunt o nebună. Nu intru în mănăstire. Nu? Absolut? Parol? Da-mi torn pe gât. Oh, Iesus! Urchiza vitriu! Să nu faci una ca asta, să nu faci vreo prostie! Ce-i viața fără Mișu? Ei bine, Veto, fie, voi face una lată. Sunt bun de balamuc, dar fiindcă țin la tine, da, absolut. Mă duc! Oh, dragă Madame Schnitzel! Oh, Iezus! O, Maria! Vezi cum dumnealui scrie? El a trimis hârtia cu servitor Fruzina. Ma, scrisoare de comerț, desigur. Oh, cât sufăr! Oh, nu plângi, nu plângi, mein Herr! Dar nu vezi, Madame Schnitzel, că inima îmi zdrobește! Thank you.
haidem la el. Dar dacă papa nu ne primește... Voyons donc, pas posibil. Să mergem dacă vrei. Nepota lui Tanase, boier de fefelei, ai confianță în tine, s-a presti. Uite, fata și guvernanta. Doamne, ei caută pe tata. Ce-or fi vroind? Oh, Iezus! Pardon, madame, pardon. Est-ce que domn Ghiță pleașcă etila la maison? Da, domnule, e acasă. Anunță-l de ești bună. Vrem să tranșăm o mică afacere împreună. Luați loc, vă rog. Tăticul îndată va veni. Merci. Oh. Ele charmant. Oh. Merci. Oh. De chic. Oh. Merci. Nici aparatul mor se nu țăcăne mai tare ca inima mea, Veto, și ard de nerăbdare să aud ce o să-i răspunză. De ce a venit? Papa la domnul Ghiță vine să-i ceară mâna ta. S-o ceară el? Adică s-o ceară pentru mine. Curaj, curaj, iubito. Uite, tata, vine. Vous permettez? Țigara, vezi bine. Merci. N-aveți pe în ce. Curaj, curaj, o Julieta. O cer. Vorbește, bre. Pur sur, domnule Ghiță, situațiunea noastră e foarte dificilă, nespa? Da, e cam albastră. Reprezentăm partiuri ce se combat sans cesse. Eu sunt pentru tradiții, e vous pentru progres prin revoluțiune. Dar revoluțiunea nu-i oare necesară să aducă națiunea la rezultate care voyons... Nu, absolut! Tot ce în țara asta ai noștri au făcut. Ai noștri! Ai noștri! Ai noștri! Ai noștri! Ce sunt tărăciocoii? Eu zic pardon că-ți moștri! Demagogii, Isaacă! Plăcuste! Dar veniți! Papa! Voyons, uitasem. Tăticule! Da, așa e. Mon cher voisin, venisem... Pence, cucoane n-aie. Declar sinceramente și francamente că aș vrea ca să ne spunem vecine tu și mă. Voyons, oare bine mizilul al divide prin lupt intestine? Și în plus și fraticide. Zic bref că este timpul ca acest război civil să suspendăm. Suspandă-l. Voyons, ești în mizil primar, ești la putere. Ești donc mai în măsură drapoul alb al păcei să întins pe noastră ură. Can ilustrir terțai, tung forpești? Da, absolut. Par consecans, eu primul ruptură am făcut, cerându-ți mâna... Uite-o! Pa mademoiselle Veta, nu pe-a dumitale, pentru unicum fiu. Sfinte Veto! Ei se iubesc. Da, știu. Consimți? Băiatul are post excelent la poștă. Consimți. O, cer! Consimte! Doar eu știu cât mă costă. Și spre a nu pune piedici la mariajul său, am dat chiar adineauri de pește la Buzău și m-am retras din clubul conservator. Amice, acum sunt ai voștri. Cum? Ce ai zis? Ce zice? D-un sfert de ceas un membru în Partidul Liberal. Dar bine, coane n-aie! Acușa, momental, am dat și eu de peșă, păcum ca să se știe la centru că de astăzi mă las de primărie pe-ncă mărit pe Veta. Vreman? Parol, să mor! Și ce mai tura vura acus?
conservator. Ce ai făcut, domnghiță? M-ai băgat mesa, nene. Vezi bine acușica, poți să te umfli în pene. Mneata, ești la putere și eu sunt opozant. Mneata e primăria și eu... Sete patan. Donc iarăși facem parte din tabere adverse. Da, astfel merse treaba. Cam prostimate merse. Tăticule, ce ciurle! Hai, vă împăcați! Papa zău, te conjur! O, Iezus! Nu, absolut! Tăticule! Durerea mea doar glonțul salinei e în stare. Oțetul cu chibrituri e singura-mi scăpare. Domnghiță! Coane n-aie! Vaion, să fim amici! Păi absolut, vezi bine, hai bate-l aba aici! Romeo! Adică cununai de mâine e premar. Să-i spui lui Leoninda să aprinză felinarul la dnealui. Marițo! Ia vin la nenea-ncoa! Ați ascultat comedia Romeo și Julieta la Mizil de George Ranetti, o producție Radio Iași din anul 1992 în regia lui Ion Lascăr. Concept redacțional Gabriela Câmpeanu. În distribuție Florin Mircea, Ion Lascăr, Doru Zaharia, Mihaela Arsenescu-Werner, Virginia Raiciu, Virgiliu Costin, Constanța Lercă, Gelu Zaharia și Adina Popa. Ilustrația muzicală și montajul au fost semnate de Constantin Ionescu și Ioan Tădor.